femeile să nu se confrunte cu ceea ce m-am confruntat eu. Un ciclu anovulatoriu, deci femeia ajunge să se pună ea singură jos cumva când intră la menopauză. Sunt foarte violente aceste simptome. Oameni buni, vă salut, eu sunt Dr. Mihail și astăzi vorbim despre un subiect care și astăzi este de un real interes, dar o să fie din ce în ce mai în vogă în anii care urmează, pentru că vorbim despre o afecțiune care atinge 50% din populația lumii. Și anume, toate femeile o să ajungă la această afecțiune medicală, la această condiție fiziologică. Fie că o să aibă simptome, cum ar fi anxietate, luare în greutate, bufeuri, afecțiuni cognitive, fie că nu vine cu simptome, această afecțiune aduce după sine un risc de a face Alzheimer, un risc de a face diabet, zaharat de tip 2, risc cardiovascular în plus. Și atunci când se instalează prematur, vine și cu o supraviețuire mai mică. Vorbim despre menopauză și vorbim cu Ileana Badiu, care este, să zicem așa, un pionier în România în ceea ce înseamnă comunicarea despre menopauză, prin propria ta poveste pe care de-abia aștept să o auzim astăzi, să o audă și comunitatea care mă urmărește pe mine și să vedem care sunt de fapt soluțiile, pentru că soluțiile medicale în ziua de astăzi există însă o umbră neagră asupra lor și sper să o dăm la o parte, să punem spotlight pe soluțiile terapeutice. Da, deci în primul rând că ai început așa foarte dramatic, ca să continuăm în nota asta cumva dramatică, numai moartea și menopauza sunt într-adevăr o certitudine pentru femei, absolut clar. Deci, cu atât mai mult cu cât statistica este schimbată, femeile intră mult mai devreme la menopauză decât mamele și bunicele lor, iar longevitatea este crescută. În concluzie, 3/4 din viața unei femei se află fiind la menopauză. În concluzie, femeia trebuie să se simtă bine în această etapă. Și există soluții. În primul rând, asta e important de spus, că există soluții azi pentru tot ceea ce înseamnă simptomatologia asta neplăcută a menopauzei, încât tranziția asta, pentru că e vorba despre o tranziție, asta înseamnă că tranziția duce spre continuitate, ca această tranziție să fie cât mai suportabilă. Ok, important de înțeles și aș vrea ca oamenii care ne urmăresc, fie ei femei, fie bărbați, să înțeleagă că trebuie să învățăm despre menopauză și despre ce se poate face înainte de instalarea menopauzei. Da. Adică materialul acesta este și pentru fetele tinere și pentru fetele care au 30-35 de ani, pentru că ăsta e momentul în care trebuie să începi să fii atent. Tu, în momentul în care ai intrat la menopauză, acum o să dau un pic de reveal pentru că noi am avut o discuție înainte, ne-am întâlnit la o cafea și mi-ai povestit și e păcat că în momentul în care tu te-ai întâlnit cu această afecțiune, cumva lumea, inclusiv lumea medicală, era în această negare și un fel de, băi, hai să ne împăcăm. Asta se întâmplă, două pe picioarele tale. Povestește-ne puțin, cum ai făcut tu cunoștință cu menopauza? Asta este și motivul pentru care am hotărât să vorbesc public despre acest subiect, pentru că aș vrea ca femeile să nu se confrunte cu ceea ce m-am confruntat eu. Lipsă de informare, opacitate, din punct de vedere al informațiilor primite sau neprimite din partea medicilor. Eu vin dintr-o familie de medici și tatăl meu a fost medic și bunicul și soțul meu este medic și mă duc la medic și cred că este important ca o femeie aflată în pragul acesta al perimenopauzei și menopauzei să meargă la medic. Important este să-și aleagă pe cei care doresc să vorbească despre subiectul ăsta și să ofere soluții. Și acum revenind la povestea mea personală, eu aveam 42 de ani, eram într-o situație foarte stresantă profesional, un stres pozitiv, nu unul negativ, dar tot stres se cheamă, adică îmi vindeam firma mea către un grup mare de publicitate, ceea ce necesita concentrarea mea pe acel subiect și, repet, stres mult, pentru că îți schimbi dintr-o dată tot ceea ce faci la un alt level și însemna, muncă multă. Și aș fi vrut să mai fac un copil, pentru că am un copil, slavă Domnului, bine că l-am. El copilul își dorea foarte mult un frate, o soră și noi ne doream foarte mult, numai că adică m-am concentrat atât de tare pe profesie încât nu am apucat să duc să-mi duc visul la bun sfârșit
Pentru că m-am dus la medic la 42 de ani, exact 42 de ani, întrebând dacă totul e în regulă și hai să vedem cum stăm cu povestea asta cu menopauza, ovulația și așa mai departe, pentru că aș vrea să pot să fac un copil, dar nu acum, pentru că acum îmi vând firma și am nevoie de o pauză de 7, 8, 9, 10 luni să nu fac altceva decât să mă concentrez pe partea mea profesională. Domnul doctor la care am fost a zis, da, de ce ne punem această problemă? Păi nu știu, ne punem din bun simț că, uite, creasem comunitatea care se cheamă, sau platforma mea care se chema la vremea respectivă Super 40 și în această comunitate erau foarte multe femei de până în 40 de ani care mă întrebau despre menopauză. Eu nu aveam nicio simptomă evidentă de menopauză, dar m-am dus la medic, repet, care a făcut niște investigații, respectiv se vede, adică primul semn ar trebui să fie un ciclu anovulatoriu, deci se testează în momentul ovulației dacă procesul ovulatoriu se întâmplă. La mine se întâmpla, deci nu părea să existe niciun motiv care să te ducă cu gândul că se va instala o menopauză. Sigur, mai erau și o groază de alte simptome pe care eu nu le-am observat, că nu știam că trebuie să mă uit la ele. Dar le aveai. Dar le aveam. Poți să-mi Am spui aflat care asta erau? după aia. Fiecare schimbare, deci în primul rând, femeia se află la perimenopauză cu 10 ani înainte să se instaleze menopauza. Că place sau nu place termenul, o femeie la 40 de ani se află într-o perioadă care se cheamă medical perimenopauză. Când pot apărea simptome? La mine, schimbarea era a duratei ciclului menstrual, lucru pe care nu l-am luat în seamă, având în vedere că mi se părea, uite ce bine, nu mai este la fel de, adică nu mai durează la fel de mult în timp, nu mai durează 5 zile, 6 zile, ci durează doar 3 zile și mie mi se părea că e ceva perfect. Ok, deci menstra dura 3 dar ea zile. nu era Ok. schimbată ca și frecvență, deci continua să se întâmple la fel de punctual. Și nu mi-a pus nimeni această întrebare, medic fiind, dar de ce ne punem problema că v-ați afla într-o perioadă de ceva, menopauză, perimenopauză? E ceva schimbat la dumneavoastră? În afară de această menstră care era mai scurtă, mai aveai și alte simptome? Nu neapărat, nu. Dormeam mai prost, dar sigur că eram stresată și agitată și atunci te gândești că dormi mai prost, dar e un anume dormit prost pe care o femeie în situația asta trebuie să-și dea seama de el. Dar pentru asta trebuie să fie foarte informată. Structura din punct de vedere al pielii se schimbase, structura pielii era mai uscată, dar iară, poate n-am băut suficient lichid, dar poate că stresată, se schimbase și structura firului de păr. E foarte Da, E important să menționăm asta pentru că există aceste simptome, Da. Unele sunt, să zic, mai puțin sugestive, dar toate aceste simptome despre care o să vorbim astăzi sunt semne de alarmă, trebuie să fii atent la ele. Da. Și iată că la tine deja existau. Exact. Trebuie să fii atent dacă știi despre ele, pentru că altfel este foarte ușor să le confunzi cu orice altceva. Până la urmă, femeie de 40-42 de ani nu e chiar cea mai tânără pe planetă. Și, în general, sunt femei care sunt astăzi, femeile sunt stresate, femeile au răspunderi mult mai mari decât în trecut și femeile sunt expuse la, stres oxidativ și așa mai departe și atunci te gândești că toate aceste lucruri pot face parte dintr-un panel de simptome în general care sunt legate de stres, vârstă și așa mai departe, dar nu neapărat. Bun. Și având aceste simptome, nimeni nu m-a întrebat despre ele. Am făcut un control timp de 3 luni cu ocazia ovulației, nimic nu era schimbat. Ba da, era și acolo schimbat, dar pentru asta și medicul trebuie să fie informat. Și anume, că insist să spun treaba asta, pentru că mie mi s-a spus, vai, splendid, ovulezi pe ambele ovare. După ce am citit și am parcurs atâtea traininguri pe tema asta menopauzei, femeia, la final de ovulație, poate să aibă o zonă din asta de hiperstimulare, e ca un fel de cântec cu lebedei, așa, și îi se termină rezerva ovariană. Eu nu am ovulat niciodată pe ambele ovare, nici la 20 de ani și atunci eu, dacă aș fi fost medicul meu, mi-aș fi pus întrebarea, măi, doamnă, fetiță, ce-i cu tine de pe ambele ovare, cum să zic, ovulezi? Hai să vedem ce-i cu treaba asta. Chestia asta nu știam, dar cred că se explică fiziologic. Dacă vrei să facem un scurt, dacă îmi permiți să fac un scurt rezumat sau o scurtă explicație de ce se întâmplă și pentru că o să vorbim despre termenii ăștia, aș vrea să-i avem bine structurați în cap. Deci, menopauza e formată din două cuvinte, pauză și meno e menstruația sau ciclul menstrual. Da. Deci, menopauza înseamnă că
femeia are timp de 12 luni amenoree, nu are niciun ciclu menstrual, nici o menstruă timp de 12 luni. Acum, există multă confuzie pentru că unii oameni denumesc această perimenopauză premenopauză. Premenopauza este perioada de la primul ciclu menstrual din adolescență până când se instalează perimenopauza. Da. Adică la vârsta asta de 40, 42, 45 de ani. Perimenopauza se instalează în momentul în care, anatomic, femeia are 2 ovare și în fiecare ovar are sute de mii de foliculi care sunt gata să se transforme în ovule. Și apare acest ciclu menstrual lunar, da, care este un ciclu hormonal în care corpul, ciclul începe cu prima zi de menstră, în care dă afară învelișul uterului, după care începe o secreție hormonală, se secretă un hormon care se cheamă FSH, se secretă în creier și acel hormon stimulează dezvoltarea acelor foliculi. Se dezvoltă zeci de foliculi, dintre care unul singur ajunge la ovulație, ovulează, scoate ovulul și după aceea, rămâne un corpus luteus care pregătește cumva uterul de o sarcină, sarcina de cele mai multe ori nu vine și corpul zice, ok, nu avem sarcină, hai să curățăm uterul și să începem o altă ovulație. În momentul în care rezerva aia ajunge la final și bănuiesc că această menopauză sau perimenopauză se instalează din ce în ce mai repede pentru că stilul de viață alert, stresul oxidativ, ceea ce mâncăm, oxidează și mai mult din acei foliculi. Și în momentul în care rezerva se termină, da, ai din ce în ce mai puțin, acei foliculi restanți, se trezesc la viață mai greu și atunci creierul secretă și mai mult FSH. Deci în perioada de perimenopauză, creierul stimulează și mai mult acei foliculi și atunci, stimulând foarte mult acei foliculi, încep să ovuleze pe ambele ovare, ceea ce, cum ziceai tu, este un semn al perimenopauzei. Exact. Deci perimenopauza este momentul în care rezerva ajunge spre final, da. Și apar aceste simptome despre care vorbim, până când se instalează, cum ai zis tu, poate să dureze până la 10 ani această perioadă, când se instalează menopauza, adică 12 luni fără menstruă. În general, asta spun, femeia care se află în această situație trebuie neapărat să meargă la medic pentru ca să primească aceste explicații, ca să înțeleagă ce se întâmplă în corpul ei. E atât de trist pentru că și eu recomand foarte des oamenilor să meargă la medic, dar medicul acela trebuie să fie pregătit și trebuie și să dorească să trateze femeia care se află la menopauză ca o femeie care are nevoie în continuare de tot suportul medicinei, inclusiv pe zona asta ginecologică. Pentru că eu am senzația că până acum femeia, nemai fiind capabilă să ofere o sarcină, lucru care e de altfel, devine, adică interesantă și din punct de vedere al pacientului versus medicul ei, nu mai iei așa de tare în seamă. Și ăsta este și motivul pentru care femeia ajunge să se pună ea singură jos cumva când intră la menopauză, pentru că există această percepție cumva arhaică despre faptul că femeia, unica ei utilitate în societate este aceea de a procrea și de a fi mamă. În rest, ea n-are niciun fel de altă utilitate, ceea ce este complet greșit, mai ales astăzi, în 2023. Și asta încercăm să schimbăm, să smulgem din rădăcini această idee, pentru că rolul de a procrea al femeii este doar unul dintre multiplele roluri pe care ea le are ca om. E ca și cum am zice, ok, dacă ai terminat facultatea și la 40 de ani nu mai e chef să te înscrii la facultate, viața ta s-a terminat. Nu, există o perioadă în care mergem la școală, există o perioadă, o fereastră în care poți să procreezi, când acea fereastră s-a terminat, viața ta continuă și trebuie să continue calitativ. Exact. De multe ori când am întâlniri cu femeile pe care le simt în situația în care sunt jenate de faptul că nu mai pot face copii, deși nu știu cine își mai pune problema, eu știu, după 45 de ani, dacă chiar mai vrei să mai faci un copil sau nu, le spun, mai ales că majoritatea femeilor cu care mă văd, pentru că sunt deschise în a vorbi despre acest subiect, sunt femei care totodată au un nivel de educație ridicat, sunt în situația în care sunt foarte angrenate profesional și le spun, bine, copii nu mai puteți să faceți, dar puteți să plătiți în continuare taxe pentru această societate, iar societatea are
trebuie să vă poată susține ca voi să faceți asta mai departe. Și atunci e o schimbare de paradigmă și în capul lor și încep să se privească și să se poziționeze într-o zonă în care au tot dreptul să le fie extrem de bine și să-și ceară drepturile din punctul ăsta de vedere. Da. Ziceai că la 40 de ani sau 42 ai ajuns la medic care Da, a zis am super, ajuns la... ovulezi pe ambele... Eu mergeam la medic în toate, adică sigur, întotdeauna am mers la medic și merg la controle de rutină și atunci m-am dus tocmai pentru ca să văd care este statusul corpului meu, în ideea în care aș mai fi vrut să pot amâna momentul de a face un copil câteva luni când aș fi putut să mă concentrez pe acest subiect. Nu mi s-a spus că sunt în vreun pericol, am și pus întrebarea, pot să fac ceva analize care să, să-mi demonstreze că nu sunt în niciun pericol? Dar nu-i nevoie. Ele sunt, poate vorbim și despre asta, sunt niște analize care pot fi făcute ca să știi în ce moment te afli în al acestei faze. Poți să le zici acum care sunt? Da, în principiu există o analiză care îți arată, e foarte exact, e vorba de AMH, antimüllerieni, adică o analiză care îți arată rezerva ovariană. Pe urmă mai faci FSH-ul despre care ți-ai spus și tu, nivelul estradiolului și a progesteronului. Dar în mod special, dacă vezi că FSH-ul ăsta e crescut și rezerva ovariană scăzută, este cât se poate de evident că se apropie, chiar dacă nu e nicio modificare evidentă. E ca și la tiroidă, știi? La tiroidă se cheamă TSH. Da. De fapt, e stimulating hormon. Și T de la tiroidă e hormon stimulant pentru tiroidă. FSH este pentru folicul, că avem folicul care se transformă în ovule. Și la fel ca la tiroidă, tu faci analiză pe hormon tiroidian, dar faci analiză și pe TSH. Dacă hormonul tiroidian e normal, dar TSH-ul e mare, înseamnă că nu ți ajunge ce faci aici și creierul se străduie să te stimuleze să faci mai mult. La fel este și la FSH. Pentru că odată cu perimenopauza, nivelul de estrogen începe ușor să scadă. Acolo sunt simptomele pe care le-ai descris tu mai devreme. Da. Iar FSH-ul practic urlă, fă mai mult, pentru că creierul nu înțelege că tu ești în perimenopauză. Deci asta e foarte important. Deci sunt analize foarte clare, chiar dacă să zicem progesteronul și estrogenul, care sunt hormonii... par încă în regulă. Încă în regulă. Da. Un FSH mai mare îți arată că te apropii. Da, că te apropii și că sunt niște lucruri pe care trebuie să le ai în vedere ca să-ți urmărești corpul, să vezi ce se întâmplă. Bun, eu n-am știut aceste lucruri, nici nu aveam, adică, n-am citit pe Google așa cum fac 3 sferturi din români, pentru că mi s-a părut că n-ar trebui să fac asta, poate că atunci ar fi trebuit să o fi făcut. Categoric. Ok, și la 7 luni adică după acest moment în care credeam că nu se întâmplă nimic și eu mai am timpul necesar pentru a face un copil, pur și simplu am intrat la menopauză. Și nici asta n-a fost sigur că erau toate aceste semne dar nu erau foarte evidente, nu făceau parte din categoria de simptome care îți afectează viața încât îți trezesc niște semne de întrebare acute. Era un ușor, pielea era structura schimbată, ți-am zis, dormeam mai prost, dar toate astea se corelau și cu tot regimul meu de viață și păreau că au sens. Și la un moment dat am experimentat treaba asta care se cheamă brain fog și e un lucru care trebuie neapărat povestit pentru că îți spun eu un stigmat pe care femeile și îl consideră un stigmat, a faptului că nivelul lor de concentrare scade așa de tare încât ți-e rușine să spui că ai această problemă încă în fine și nu știi ce se întâmplă cu tine. Eu așa am ajuns să aflu că sunt la menopauză sau că, intrasem la menopauză cumva. Repet, nu a fost vorba despre o amenoree, nu am ajuns în acel moment. Am ajuns pur și simplu, adică pe finalul ciclului menstrual poți să mai ai niște cicluri ovulatorii care să stimuleze toată partea asta de, menstră și deci curățare de endometru. Ai mai avut... Am mai avut, da. Așa, numai că povestea asta cu ceața asta cerebrală, nici nu știu cum se traduce brain fog-ul ăsta, adică o ceață mentală, pur și simplu mentală, da. Nivelul de estrogen scade dramatic și brusc, ceea ce mi s-a întâmplat mie, nu știu, cred că nici n-a fost în crescendo, cred că la mine a scăzut brusc de pe o oră pe alta, nu-mi dau seama, glumesc acum, dar în principiu așa l-am simțit eu. Asta la cât timp după ce ai fost la medic? 7 luni. La 7 luni după ce ai fost la medic? Da, la 7 luni. În fine, și am început să am niște momente de asta de confuzie, nu-mi găseam cuvintele, nu mai țineam minte lucruri, deci realmente ceva foarte violent, efectiv foarte violent și mai ales pentru cineva
care trebuie să fie activ profesional, care e tot timpul cu șarp și cu concentrarea destul de, la cote maxime și mi era extrem de greu, beam 200 de cafele pe zi, pentru că nu știam ce se întâmplă cu mine și încercam să fac față energizante, toate prostiile pământului, ca să pot face față lucrurilor pe care le aveam de făcut. Îți ieșea? Nu. Adică începusem să mă organizez foarte bine, să-mi scriu lucruri, să-mi notez fiecare lucru, dar nu știam ce-i cu mine și nici nu aveam cu cine să vorbesc, pentru că toată lumea spunea, da, e normal, nu te odihnești, ești obosită, părea că face sens. Dar nu e o oboseală care nu poate fi descrisă, efectiv. Aveai probleme cu memoria? Da, severe, adică chiar de adevăratele, cu conexiunile, cu sinapsele, cu ceva foarte, în fine. Și atunci m-am dus eu singură să-mi fac o tomografie, că m-am gândit că ar putea să fie ceva probleme cerebrale, cam așa de violente erau aceste simptome. Nimic altceva nu m-a afectat atât de tare cât m-a afectat această chestie. Și ducându-mă la tomograf, am fost întrebată, bun, dar ce căutăm? Despre ce vorbim aici? Aveți durere de cap? Nu, am pierderi de memorie, am ceva confuzii grave, aș vrea să văd ce se întâmplă. Mă rog, rezultatul era în regulă, deci nu părea să se întâmple nimica și mi s-a spus, uite, poate, ducându-mă la neurolog cu, CT-ul, nu, aici nu se vede nimica, dar ceva analize hormonale ați făcut? Fără să sugereze cine acum că aș fi la menopauză, dar aceste fluctuații hormonale pot da și aceste efecte ale confuziei mentale, mai ales scăderea asta bruscă de estrogen, dă acest tip de manifestări. Ei, și așa am ajuns să fac analizele și să constat că nu mai aveam deloc estrogen. Adică, practic, deloc spectaculos, dramatic. Și aici se explică foarte, foarte simplu. E foarte interesantă anatomia aparatului reproducător feminin, mi se pare efectiv e unul din cele mai interesante, să zic, anatomic și fiziologic, din punct de vedere fiziologic, sisteme din organism. Pentru că acei foliculi, în momentul în care sunt stimulați, la fiecare ciclu menstrual, și foliculul care ajunge să ovuleze este cel care secretă estrogen. Da. Deci nu ovarul, chiar dacă femeia la menopauză rămâne cu ovare, nu ovarul secretă estrogen, ci fix acel folicul secretă estrogen și practic dacă te uiți dacă trasezi o linie, să zic, între 14 ani și 40 de ani, pare că ai o linie stabilă de estrogen, dacă zoomezi pe ea, de fapt nivelul de estrogen este așa, în funcție de ovulația ta. Dar el este sus. Da. Într-un care tu intri la menopauză și nu mai ovulezi, el scade brusc. Da, și scăzând brusc, se întâmplă tot acest dezechilibru hormonal, respectiv tot ce înseamnă peisajul ăsta hormonal al hormonilor sexuale. Adică, știi, nu scade numai estrogenul, ăla scade în prima fază, scade și progesteronul, dar și testosteronul, dar, mă rog, în fine. Deci un întreg dezechilibru hormonal care afectează foarte nasol corpul în totalitate. Da, știți cum aș vrea să-l vedem? Pentru că e foarte important pentru a înțelege terapia care se face în menopauză. Dezechilibru este când echilibru este așa, da? Dezechilibru e ori așa, ori așa. La menopauză nu e dezechilibru, e lipsă. Da, e completă. E o lipsă completă. Da. Și îmi place că se face din ce în ce mai multă cercetare. E o carte pe care de-abia aștept să o cumpăr. Se va lansa în martie 2024 și se cheamă The Menopause Brain. Da, am auzit și eu despre ea, da. de Lisa Mosconi, care e un medic care face foarte multă cercetare în domeniul ăsta și se pare că aceste simptome cerebrale sunt datorate lipsei de estrogen și în creier s-au găsit cel puțin 6 tipuri de receptori pentru estrogen. Deci estrogenul, chiar dacă noi îl privim ca pe un hormon sexual care are grijă doar de reproducție, e un hormon care activează o grupă mare de alți hormoni. Absolut. Da. Și acești receptori, deci practic, imaginați-vă celulele din creierul nostru care au neuronii, care au receptori pentru estrogen și, de exemplu, există receptori pentru estrogen care au un rol anxiolitic, adică vine estrogenul, se cuplează de receptor și acel neuron îți scade anxietatea. Da. Vine estrogenul, se cuplează de receptor și el îți crește atenția și memoria. Da. Și în momentul în care tu nu ai deloc, ei rămân necuplați, tot ce se întâmplă este efectiv explicat medical. Îți crește anxietatea, apare acest brain fog. În Lisa asta Mosconi vorbește despre hipometabolism cerebral, sau ai mai zice low brain energy.
o energie scăzută în creier Este. din Chiar cauza unei este, lipse da. bruște. Chiar este, da. E, acest subiect, mă rog, dincolo de faptul că menopauza chiar trebuie abordată multidisciplinar, pentru că vorbim de o întreagă paletă de potențiale afecțiuni și de, mă rog, degradare până la urmă. Nu vorbim aici de estetic, deși și asta e important. Dar, efectiv, corpul se degradează din foarte multe puncte de vedere, de la sistemul osos până la povestea asta cu, eu știu, sistemul cardiovascular, cerebral și așa mai departe. Pentru că eu sunt angrenată într-o zonă cu femei foarte active profesional și văd treaba asta, adică menopauza devine de adevăratele un subiect o problemă până la urmă și de business, pentru că multe dintre femeile aflate sau care intră la menopauză datorită vieții lor de femei active profesional se află totodată în situația în care au funcții de conducere. Exact, la vârsta asta Da, ajungi într-o că nu funcție de poți să fii conducere. într-o funcție de conducere la 20 de ani, deci acest lucru se suprapune cu momentul în care tu ai muncit și ai ajuns într-o zonă de funcție de conducere, în care experimentezi toate aceste lucruri de care ți-e jenă și, în primul rând, că nu numai că ți-e jenă, nici nu știi ce se întâmplă cu tine, ești într-o panică absolută, pentru că dacă poți înțelege faptul că ai bufeuri, că știi despre ele, că sunt lucrurile alea despre care se vorbește peste tot. Femeia are bufeuri, ok, bine, te dezbraci, te îmbraci, vezi tu. Dar nu știi de aceste, scărți care se scriu pe tema asta, pentru că sunt foarte violente aceste simptome, foarte neplăcute, înspăimântătoare și nu știi cum și te afectează într-o paletă foarte mare de lucruri. Repet, dacă asta cu bufeurile te privește pe tine personal, asta cu brain fog-ul nu te privește doar pe tine, ci și pe cei din jurul tău. Care depind de tine. Care depind de tine. Ce ai făcut tu? Cum te-ai descurcat? Am înțeles, în primul rând, că de la un punct încolo am înțeles ce se întâmplă și asta vine, încă o dată, datorită sprijinului pe care l-am primit de la comunitatea pe care am creat-o în jurul meu, care a adus în discuție de foarte multe ori subiectul ăsta al menopauzei și mi-a atras atenția că asta ar putea să fie prin experiența lor personală. Primeam foarte des întrebarea de la femei din comunitatea mea dacă știu soluții pentru ce se poate face în perioada menopauzei. Și mă întrebam de ce îmi pun mie această întrebare. Scrie pe mine, s-a întâmplat. Adică, și vorbeam totdeauna în comunitatea asta, am făcut sharing, adică am întrebat, am primit răspunsuri, am dat răspunsuri, în fine. Și mi s-a spus, uite, eu am trecut prin experiența asta și am pățit asta și cred că sunt în situație și mi-a atras atenția acest subiect. Am început să mă documentez singură pe tema asta. Bun, ulterior am ajuns înțelegând ce se întâmplă cu mine, să merg la endocrinolog și să merg la o endocrinologă minunată care nu a tratat acest subiect ca fiind unul cu care trebuie să te obișnuiești, ba din contră. Cine ai fost? La doamna doctor Ileana Marinescu am fost. O doamnă doctor foarte în vârstă acum, dar foarte în temă cu acest subiect și care, mă rog, a asistat-o și pe mama în perioada în care ea a intrat la menopauză. Sigur, mama a intrat la menopauză ca o femeie din perioada respectivă la 50 ceva de ani. Deci aveai deja o relație cu... Aveam o relație și știam că mama mea făcuse substituție hormonală și am văzut evoluția ei. Deci nu mi s-a părut o dramă. În ce an a făcut? În ce an? În 97, 8, okay, da. Okay. 1997-98, când era ceva foarte în zona de pionierat treaba asta. Deci mie nu mi s-a părut așa în afară de impactul inițial, pentru că n-am știut că asta se întâmplă și nu mi-am pus problema că se poate întâmpla atât de devreme. Din momentul în care am înțeles ce se întâmplă, n-am mai privit acest lucru ca fiind unul dramatic, pentru că am înțeles ce trebuie făcut. Și atunci, inclusiv raportat la ce mi se întâmpla mie din punct de vedere cerebral, am început în primul rând să iau suplimente care să mă ajute în această perioadă, după care să merg într-o zonă de substituție hormonală și să-mi schimb regimul de viață, să mă înțeleg, în primul rând, să mă odihnesc corespunzător, să mă hidratez corespunzător, să încep să mănânc corespunzător, să-mi schimb tot, să-mi ajustez viața raportat la ce adică noile coordonate ale corpului meu și să învăț să mă organizez foarte bine, pentru că, într-adevăr, până încep să se niveleze hormonii și să ajungi dintr-un declin dramatic, să reușești să te restabilești la un fel de, nu știu, să zic 7, 6, 7, ca nivel într-o scară de la 1 la 10,
repet, trebuie să te ajustezi și să înțelegi treaba asta. Am început să mă organizez, să-mi scriu fiecare lucru, să fiu foarte riguroasă cu tot ce înseamnă viața mea, ca să-i pot face față și, în primul rând, să vorbesc despre asta. Eu nu am considerat că acest lucru este un stigmat. Sunt o femeie care lucrează în comunicare și am înțeles că, din punctul meu de vedere, menopauza asta are nevoie de un rebranding total și m-am hotărât să contribui în acest sens, pentru că vezi toate campaniile care vă vorbesc despre femeile aflate la menopauză, toate produsele care comunică pentru aceste femei sunt așa. Niște femei cărunte, cu cearcănele până în gât, palide, iau un supliment și dintr-o dată sunt îmbrăcate în roz, le vine un pic, li se îmbujorează obrăjorii, dar în principiu ele sunt niște femei în vârstă. Adică așa sunt prezentate, e greșit. Ele nu sunt niște femei în vârstă. Ți-a fost rușine să vorbești despre asta la Nu. început? Okay. Absolut deloc nu mi-a fost rușine și asta sfătuiesc pe toată lumea să facă și asta am făcut și eu în comunitatea mea de lucru. Am spus public, domne, eu experimentez aceste lucruri, sunt la menopauză, o să am nevoie de niște înțelegere de la voi până în momentul în care mă obișnuiesc eu cu ideea asta. Adică aș vrea să nu ne mai întâlnim chiar la 7 dimineața, că nu mai fac față. Am dormit prost azi noapte. Vreau să ne întâlnim la 12, să înțelegeți acest lucru. Aș vrea să-mi dați niște timp să mă pot obișnui cu niște lucruri, să mă lăsați să-mi notez fiecare treabă în agendă. Uite, am o agendă mare și roșie pe vechi, așa, și îmi notez fiecare lucru, nu sunt mai puțin atentă, pur și simplu rețin mai greu și aș vrea să pot să fac treaba asta. Și am început să vorbesc public și asumat despre acest lucru. Sigur că atrăgeam foarte multă atenție, pentru că nici nu păream chiar o femeie clasică de aia prezentată în reclamele despre care îți povestesc eu la menopauză. Eu am continuat să umplu cu tocurile până în, de 12 centimetri, să mă îmbrac la fel, pentru că am putut să fac asta din cauza faptului că, schimbându-mi regimul de viață, am înțeles că trebuie să fac mult mai mult sport, pentru că aș vrea să mă mențin la fel de fit, ceea ce nu e ușor, este greu. Și m-am organizat în așa fel încât eu față de mine să nu fiu radical schimbată și atunci, vorbind public despre treaba asta și pe la toate mesele și întâlnirile pe care le aveam, bărbați, femei, nu contează, eu spuneam despre treaba asta, nu numai că atrăgeam, adică sigur că lumea se înclina și asculta povestea mea, dar ce am făcut este că foarte multe femei care se aflau în jurul meu, le-am îndrumat să meargă să-și facă analizele. Așa au constatat că, și rezerva lor ovariană se află pe final și pe multe dintre ele am ajutat să-și schimbe prioritățile și, uite, să nu pună în paranteze ideea de a face un copil, ci să se ocupe de a face un copil atunci când timpul nu le este favorabil, sau să înțeleagă că conduita de viață trebuie schimbată și asta înseamnă că poți prelungi puțin această perioadă până să ajungi la menopauză. Deci în ce fel? Ridicat awareness-ul, ca să zic așa. În ce fel poți prelungi treaba asta? Păi, știind că menopauza poate interveni mai devreme decât te aștepți tu și decât știi din poveștile din trecut, asta înseamnă că ar trebui să folosești niște produse potrivite, de exemplu, pentru a-ți compensa lipsurile de colagen și de elastină ale pielii și să începi să folosești niște produse dermatocosmetice care să stimuleze partea asta de colagen și de elastină în așa fel încât să nu-ți cadă fața chiar atât de rapid. De la faptul că poți să faci terapii stimulatoare de colagen și elastină până la faptul că trebuie să înveți să te alimentezi, să te lași de fumat, de băut alcool, de, agitația vieții cotidiene de a te culca la 3 noaptea și a bea 200 de cafele, de fapt crezând... E foarte de bun simț. De bun simț, sigur, dar nu te gândești la 40 de ani sau la 37 sau la mine că trebuie deja să ai în vedere un bun simț care... Da, îmi place că asta precizezi, că nu trebuie să ai grijă când a venit menopauza. Trebuie să faci asta dacă știi că ai 35 spre 40 de ani. Poate mai aștepți un partener care să ți se potrivească ca să faci un copil, îți dorești un copil. Începe să ai grijă de tine acum, adică lucruri de bun simț. Renunță la fumat, pentru că fumatul ăla îți distruge foliculii care ți-au mai rămas. Mai consuma alcool foarte mult, nu? Alimentație, ai grijă de alimentație. Da. Ce alimentație recomanzi femeilor în premenopauză și perimenopauză și menopauză? O alimentație bazată pe legume și proteină. Apropo de discuția asta cu proteină, că uite, asta e altă treabă pe care și eu mi-o asum. Eu însă, probabil că viața pe care am dus-o până la acești 42 de ani,
n-a fost chiar favorabilă, în sensul faptului că m-am biciuit foarte tare. Un lucru pe care l-am făcut total greșit și atunci aș vrea să vorbesc și vorbesc despre asta ca femeile care sunt mai tinere, să nu facă aceleași greșeli. Am ținut toate dietele bazate pe nimic, adică am mâncat 0 calorii, nu știu, mă rog, diete de-astea cu hipocalorice în exces. Am băut zemuri 2-3 săptămâni. Ce zemuri? Mă rog, toate, efectiv, tot ce exista pe piață din punct de vedere al dietelor, tot ce s-a putut face și, în fine, care sigur că dădeau rezultate atunci pe loc, dar în timp au dus și la aceste rezultate. Am făcut sport ca o turbată, efectiv, biciuindu-mi organismul în exces și asta e o prostie. În fine, deci am făcut foarte, foarte multe lucruri care țineau de un exces până să înțeleg că echilibru este cheia, sigur, și bunul simț, cum spui tu. Mă rog, dieta mea nu conținea niciodată legume decât puține, că nu îmi plăceau foarte tare, nici acum nu-mi plac foarte tare, dar înțeleg că e aproape terapeutic să le mănânci. Și atunci, apropo am avut o perioadă în care am fost convins vegetariană, sigur, fără documentare, m-am hotărât, sunt vegetariană și practic n-am mâncat nimic până când am mâncat niște salate vreo 3-4 luni, până când n-am împlictisit de atâtea salate și am trecut într-o zonă în care am mâncat năut, fasole, bătută. Aia nu e dieta vegetariană, aia e, mă rog, paste, orez, în fine, ce să spun. Da. Deci, în general, eu cred că trebuie să mergi chiar și la nivel de nutriție, să mergi la specialiști care te pot îndruma și neapărat dieta unei femei după 35 de ani trebuie să conțină multă proteină. Pentru că începe să scadă acest nivel hormonal, cum spuneai tu, estrogenul, care angrenează în toată povestea asta, inclusiv scăderea producției de testosteron, pare un hormon masculin, dar care e foarte important și pentru femei. Și ce e foarte interesant, dacă ne uităm pe hormon, pe testosteron, care este calculat în miligrame pe decilitru, și estrogen, care este calculat în micrograme nu mai știu care e exact unitatea, comparativ, dacă tu compari nivelul de estrogen la o femeie și nivelul de testosteron este de sute de ori mai mare. Mai mare, da. Chiar și femeile au de sute de ori mai mult testosteron decât estrogen. Diferența este că femeile au mai mult estrogen decât bărbații și mai puțin testosteron decât bărbații, iar bărbații au mai mult testosteron decât femeile și mai puțin estrogen decât femeile. Dar testosteronul e un hormon foarte important. Foarte important și el scade și pentru că el scade, musculatura, nu mai putem forma atât de ușor mușchi. Așa că antrenamentele pe care le faci la sală devin inutile dacă nu susții și cu mâncat multă, adică mâncat proteină. Știi când zici să mănânci corect proteină, într-adevăr trebuie să fie multă. Adică ca să atingi acel 1 gram minim recomandat pe kilogram corp, chiar de să mănânci proteină și dimineața și la prânz și seara și într-adevăr și să faci exerciții cu greutăți care din ce în ce mai multe voci avizate academice în studii largi, în trial-uri largi, arată că cele mai bune exerciții sunt alea de ridicat greutăți la sală, cu supervizare. Incredibil, asta e altă chestie pe care o întreabă toate femeile după 45 de ani. Eu nu pot ridica greutăți. Dar de ce? Că îmi rup spatele. Eu cred că o să și-l rupă dacă nu ridică greutăți. Categoric. Ridicarea de greutăți stimulează inclusiv osul, pentru că un os pe care tu pui presiune e stimulat să crească. Exact. Un os pe care nu îi pui presiune se dizolvă. Sigur. Și aici cred că și antrenamentele trebuie făcute, sau cel puțin în primă fază, trebuie să te învețe un antrenor cum să ridici corect, că și asta într-adevăr poate să-ți rupă spatele, faptul că nu ridici corect niște greutăți. Dar cine n-are acces la antrenor poate să-și ia niște greutăți micuțe, 1 kg, 2 kg, 3 kg, să-și pună un YouTube cu exerciții. Sunt tot felul de tutoriale. Sunt tot felul de tutoriale în care pur și simplu, adică dacă ridici așa mâna cu 3 kg și o faci în fiecare zi, îți dezvolți masa musculară și nu cred că poți să te accidentezi cu o greutate mică în casă. Într-adevăr, cu supervizare dar versus asta, tot referitor la modul în care îți ajustezi toată viața când, suntem tinere și când vrem neapărat să rămânem cu slabe și cu fibra lungită. În fine, toată lumea face exerciții sau antrenamente aerobice, de tip cardio, aerobic și așa mai departe. La această vârstă
Nu spune nimeni că nu sunt indicate, doar că trebuie combinate sau preponderent trebuie antrenamentele să conțină povestea asta cu ridicatul de greutăți, antrenamente care te ajută să-ți menții echilibru, antrenamentele alea pe bossul, pe care le detestă toată lumea și spun foarte multe femei, dar eu nu pot că am vertijuri. Păi de-aia ai vertijuri pentru că nu faci acest tip de antrenamente. Da. Da. Deci asta ar fi de făcut încă înainte să apară orice fel de simptome. O Da. femeie de 35 de ani, să zicem că la 35 de ani asta trebuie să înceapă, să se calmeze, să aibă grijă de ea, să doarmă, să mănânce preponderent legume, atât de simplu, legume. Da, știu. Tu ai spus mai devreme că e o chestie de bun simț. Așa este, e o chestie de bun simț și nu vreau să spun că femeile la vârsta asta nu au bun simț, dar au alte priorități. La 35 de ani ești în mega putere și ești în goana asta de a atinge niște obiective financiare, profesionale. Deci toată lumea se biciuie cu chestia asta și este normal cumva să o facă. Și nimeni nu are în vedere că timpul nu mai este și că ajungi la menopauză, deci că te afli cu 10 ani înainte de momentul menopauzei, în ceea ce se cheamă perimenopauză, adică acel moment în care chiar trebuie să înțelegi că viața ta va fi schimbată și că trebuie să ai grijă de viața care va veni. E o chestie pe care, știi cum, când eram eu mică și tot încercam să învăț din experiență proprie și maică-mea îmi spunea că numai tâmpiții se dau cu capul de pragul de sus, că nu-i ascultă pe cei care au trecut prin lucrul ăsta. E firesc ca cineva la vârsta asta să nu vrea să asculte pe cel care-i, trecut de niște lucruri și mai în vârstă, să zicem, și de-aia și vreau să vorbesc despre lucrul ăsta și am tot vorbit, pentru că eu însă așa am făcut. Și am făcut greșit, că n-am ascultat. Și de asta se cheamă podcastul acesta Boabe de cunoaștere, pentru că sădim niște boabe care la un moment dat poate cresc. Știi? Da. Așa că, într-adevăr, e foarte greu să dai sfatul ăsta, e cumva foarte personal și e o zonă de care fiecare răspunde pentru el. Sfatul acela de, măi, calmează-te, știi? Fiecare are propriile priorități și, ok, ai 35 de ani, vrei să tragi, vrei să faci cât mai multe. Și poți să o faci în continuare, doar că uitându-te și în perspectiva faptului că lucrurile nu o să rămână veșnic așa și trebuie doar să-ți așterni, așa cum vrei să-ți așterni lucrurile din punct de vedere financiar, trebuie să ți le așterni și din punct de vedere fiziologic, să zicem. Corect. Și doar trebuie să ai un echilibru. Exact, să fii atent la ce spune corpul, că poate la un moment dat e prea mult și tu o să beneficiezi. Nu-l asculți la 35 de ani, degeaba îți spune că e prea mult, te bicii mai departe, sau eu cel puțin așa am făcut. Da, bun, ai spus că ai ajuns în acel moment, deci înseamnă, la 7 luni ai spus că s-a instalat menopauza la 43 de ani. Da. Ok, ai făcut aceste investigații, ai ajuns la endocrinolog, da, care ți-a propus substituție hormonală, dar nu în prima fază. Am ajuns la endocrinolog, am trecut printr-un... de-aia nici nu vorbesc despre asta fără să fiu asistată de un medic, pentru că n-aș vrea să se înțeleagă că această substituție hormonală e soluția pentru toată lumea, pentru că nu este pentru toată lumea și nu poți lua această decizie decât după ce mergi la medic și în dialog și cu medicul tău și după ce ai făcut foarte multe investigații. Eu am fost supusă unor investigații, de la marker tumoral la mamografii, tomografii și tot ecografii de toate tipurile, ca să putem lua decizia că pot face acest lucru în cunoștință de cauză și fără să existe, niciun fel de risc. Și după ce am trecut prin toată investigația asta, după aia am început să fac substituție hormonală. Din momentul în care am înțeles ce se întâmplă cu corpul meu, l-am ascultat, m-am documentat, am învățat, a trebuit să parcurg toată această perioadă cumva singură, adică nu am avut unde să mă duc la medic la o chestie de asta multidisciplinară, să mă ia de aici până aici. Mi-am căutat singură soluțiile. Există azi oare echipe multidisciplinare? Există echipe multidisciplinare, sunt din ce în ce mai multe clinici care fac centrele menopauzei, având în vedere că statistica e schimbată, repet, și că femeia care se află în perioada asta este și o femeie care devine din ce în ce mai conștientă de nevoia ei de, servicii medicale pe această zonă. Și am început să-mi adaptez toată viața, de la a merge la endocrinolog, la dermatolog pentru a găsi produsele care sunt potrivite pentru tenul femeii aflate în situația asta, la nutriționist, pentru că în prima fază nici eu n-am știut cum să mă adaptez dieta, deși știam multe despre cum să slăbești, extrem.
Ok. mă rog. Dar ai zis că ai luat și niște suplimente. Poți să Da. zici ce suplimente ai luat și eventual de care suplimente ești sigură că te-au ajutat? Sunt foarte sigură de cele pe care le-am creat împreună cu un brand de farma care se cheamă Regen Swiss Pharma și este o gamă care se cheamă Dr. Super Age, adică sunt un combo de 3 suplimente, Dr. Meno, Dr. Energy și Dr. Libido. Ele sunt suplimente din plante, conțin ele modul în care au fost create a fost după ce echipa de chimiști ai acestei firme cu care am făcut povestea asta în parteneriat a făcut un screening a celor mai bine vândute produse de pe Amazon și toate studierea forumurilor și studiilor care au stat în spatele lor și formula a fost îmbunătățită în sensul faptului că au fost adăugate concentrație mai mare de plante. Eu luam 200 de pastile, și vitamina E, dar și D, dar și Vitex, dar și lumința nopții, dar în fine. Și aveam așa o oală plină de pastile. Asta e toate suplimentele, toate plantele care mie mi-au ajutat și a căror studii arată că sunt benefice pentru simptomele acestea de menopauză au fost puse într-o singură pastilă. Ok. Că nu trebuie să luăm 200 de pastile, Dr. Energy are Dar la vremea coenzimatul. aceea, ce ai luat și simți că te-a ajutat? Toate aceste suplimente care, deci vitamine în primul rând, care sunt nu luate după ureche și ele dozate, adică vitamina D când există o carență, că nu există întotdeauna o carență, că la un dat ajungi într-un platou, nici vitamina D nu e bine să fie mai mult decât e necesar. Și tot ce am făcut a fost numai la sfatul medicului. Ok, Adică, deci asta e important de auzit, pentru că medicul poate să te analizeze și să vadă sigur în că da, funcție de nici simptomele asta nu tale. e bine să iei chiar după ureche, deși sunt tone de suplimente și multe dintre ele sunt extrem de bune, dar și astea trebuie luate în funcție de carențele pe care le ai. Și mă rog, aceste tipuri de plante care contribuie la ameliorarea simptomelor generale ale menopauzei, adică bufeuri antiinflamatoare, conțin turmeric, în fine, n-aș vorbi acum despre plante o oră, că despre ele chiar pot să vorbești o oră, și care vin în susținerea substituției hormonale. Eu am optat și pentru substituție hormonală la vremea respectivă de hormon de sinteză, ceea ce înseamnă estrogen-progesteron, care se introduc treptat. Mai întâi, mă rog, asta a fost schema la mine. Da. Mai întâi a fost nevoie doar de progesteron, ca să mai susții un pic ovulația, că pe final de mă rog, da, ciclu hormonal ai și încă niște momente de cicluri ovulatorii și atunci mai există partea asta de stimulare de estrogen naturală, după care se ajunge în formula cu estrogen. Iar acum, că cred că vrei să vorbim despre asta, am înțeles și eu ce se întâmplă cu povestea asta cu hormonii bioidentici. Ok, Doamne, asta vreau să te întreb. Da. În primul rând vreau să te întreb ce părere ai tu, să zic o părere generală despre substituția hormonală în menopauză. Eu cred că este obligatorie. Asta cred eu, dar știu că sunt multe femei care poate că au antecedente de cancer pe linie grad 1 sau, mă rog, ele însele și atunci știu că nu este recomandat pentru aceste femei sau lor le-ar fi teamă și nimeni nu le poate garanta că, dar pentru femeile care pot face substituție hormonală, încă o dată, repet, pentru că medicul lor este de acord cu asta, eu cred că adică e imposibil să nu faci substituție hormonală, mai ales în contextul în care vorbim despre o menopauză precoce, mai ales când degradarea fizică trebuie cumva, nu stopată, dar încetinită. Corect, adaptată, să zic. Adaptată, da. Știi, ai povestit de această menopauză care a venit brusc la tine și de acolo și aceste simptome. Da, mă rog, Este poate femei că n-a venit chiar brusc. Eu adică șapte luni, da, 7 luni n-au fost niște simptome care au fost atât de evident în zona, nici nu știam despre ele încă o dată, că nu-mi spusese nimeni, dar n-au fost dintre dramele alea de simptome pe care multă lume Corect, dar acel brain fog adică l-ai deschis destul de dramatic. Doamne, da, mie mi s-a părut foarte dramatic, da. Există femei care au această perimenopauză timp de 10 ani și atunci nivelul de estrogen scade blând, treptat și corpul are timp să se obișnuiască cu noile niveluri de estrogen și de progesteron și astfel se adaptează mai ușor și atunci acele femei n-au neapărat acele simptome. Și cum, inclusiv faptul că vorbim cu atât de multă precauție. Am avut inclusiv la medicul invitat pe doctorul Iștoc, care
vorbea atât de precaut despre substituție hormonală. Și vreau să fac aici din nou o paranteză. Cred că asta este, și mulți sunt de părere că asta este una dintre cele mai mari gogomonii pe care sistemul medical le-a făcut vreodată. Acest studiu care se cheamă Women Health Initiative, care ce a făcut? E un studiu care avea înrolate milioane de femei, cu o statistică foarte bună. Și femeile, începând din anii 70, oamenii și-au dat seama că scade nivelul de estrogen, apar aceste simptome, hai să dăm substituție hormonală. Și la un moment dat au zis, ok, facem substituție hormonală de 30 de ani, dar nu știm de fapt ce efecte are, dacă are și efecte adverse. Hai să facem un studiu, un trial. Da. Și trialul ăla este cel mai greșit lucru posibil și înțeleg logica pe care au mers oamenii. Să le explici doamnelor de ce este greșit. Da, ce au făcut ei? Au zis așa, hai să facem studiu să vedem ce efecte are estrogenul ca substituție hormonală pe femei. Dar că ei nu au luat femei tinere în perimenopauză la 40 de ani, pentru că atunci trebuie începută substituția hormonală dacă vrei să o începi, sau atunci urmărești să vezi când o începi. În momentul în care estrogenul începe să scadă sau cum a scăzut brusc la tine, atunci tu faci substituție ca să faci trecerea asta mult mai lină, pe parcurs de 5-10 ani. Eu au zis, ok, dacă începem cu femei de 40 de ani, trebuie să facem studiu pe 30 de ani. Nu avem bani și resurse să facem studiul ăsta. Așa că hai să luăm femei de 60 de ani. Deci în studiu au înrolat femei de 60 de ani, care erau deja la menopauze de 15-20 de ani, cu un corp care s-a adaptat deja la nivelurile scăzute și l-au bombardat de cu hormoni. Da. Și au introdus direct hormoni. Asta e prima greșeală. A doua greșeală, au zis, hai să luăm cele mai grave cazuri. Și au înrolat femei care aveau deja diabet, boli cardiovasculare, început de demență. Au luat femei care aveau deja comorbidități. Deci nu populația generală, ci au selectat femei care deja aveau anumite probleme. Ce au mai făcut? Ei le-au dat substituție cu estrogen. A doua limitare, pentru că, în fine, o înțeleg și pe aceasta, le-au dat hormoni sintetici. Hormonii sintetici de care vorbim, deci există hormoni sintetici și hormoni bioidentici. Aia bioidentici sunt făcuți și ei în laborator, dar seamănă leit cu hormonul tău. Da, o aceea structură moleculară cu cea a hormonilor proprii. Hormonii sintetici, în schimb, sunt obținuți din urină de apă, de urină de iapă. N-am intrat în aceste amănunte, dar da. Este, se obține urină de iapă, se duce la laborator și de acolo se extrage estrogenul. Au folosit hormoni sintetici, cu toate că la vremea aceea când s-a făcut studiul exista hormon bioidentic, dar fiind mai scump și mai greu accesibil, au folosit varianta cea mai la îndemână. Da, și faptul că cei bioidentici până nu de mult nu erau FDA approved. Corect. Pentru că formula este proprie fiecăruia și se dozează în funcție de lipsurile fiecărui corp. Corect. Acolo e deja o bucătărie a medicului la care mergi. Așa. Și un alt lucru care e greșit în studiul ăsta e că au luat femei asimptomatice, adică femei care nu mai aveau. Da. Deci sunt 4 lucruri le-au zăpăcit pe bietele femei, care practic nu corespund cu viața reală. Da. Și studiul s-a oprit după 7 ani de făcut studiu, pentru că au apărut titluri în ziare care scriau așa: substituția hormonală crește riscul de a face cancer de sân cu 25%. Acum, toate titlurile din ziare, când le auziți, gândiți-vă că acel 25% este un risc pe un relativ. Eșantion extrem de limitat și... Nu, ideea este că e un risc relativ, când zici 25% față de ce? Deci o creștere de 25% a ceva ce există deja. Și riscul absolut, de fapt, nu este... Deci, ca să explicăm ce înseamnă 25% creșterea riscului de cancer de sân, că în eșantionul de femei de 60 de ani, care au menopauză de 20 de ani, care au început brusc substituție hormonală cu hormon sintetic, fără să aibă indicație și având comorbidități, din 1000 de femei, în loc de 4 femei care nu fac substituție și au făcut cancer de sân, în grupul de substituție au făcut 5 femei. Da. Adică 1 la 1000. 1 la 1000 pe un șantion complet greșit în acest studiu. Și pentru că titlurile au sunat așa, 25% crește riscul de cancer de sân, oamenii au oprit studiul respectiv. Și noi, în momentul de față, încă tragem ponoasele, inclusiv prin această exprimare, repet, pe care adică o înțeleg, o aud și la tine și o aud și la restul de doctori, care zic,
foarte mare grijă. Analizăm, să vedem dacă e nevoie, să vedem dacă există riscuri, să vedem să trecem printr-o mie de analize. Ok, putem să le facem. Dar riscul ăsta, inclusiv pe aceste femei, este atât de mic. În schimb, Așa e, dacă corect, ne întoarcem, dacă facem studiul corect și deja sunt studii făcute corect, în care substituția se începe în perimenopauză, într-adevăr, cu analize, se fac analize, se fac tot felul de teste genetice, să vadă dacă ai risc de tromboflebită, dacă ai risc de tromboză vasculară și așa mai departe. Începând la vârsta asta, când e cazul, când ai simptome, sau poate când nu ai simptome, dar tu vrei totuși să te menții, să ai o trecere lină, se pare că, din contră, riscurile de boli cardiovasculare, Scad, de da. diabet, inclusiv de Alzheimer, pentru că cu De asta am început. osteoporoză, De osteoporoză, toate riscurile astea scad. Și atunci, cred că substituția hormonală, asta este părerea mea, ar trebui să fie văzută într-adevăr, trebuie să fie făcută de medic, dar eu aș recomanda personal absolut fiecarei femei care are 35 de ani, peste 35 de ani, să înceapă să se gândească la asta, să fie o babă de cunoaștere și să înceapă să caute un medic ginecolog pe care să-l cunoască, la care să înceapă să meargă de acum. Da, ca să-i analizeze, urmărească corpul și să intervină atunci când încep să scadă niște parametri. Care să știe ce întrebări să-i pună, cum ție medicul nu ți-a pus întrebări. Adică cum este ciclul menstrual, câte zile durează menstrua, cum îți vine, ai aceste simptome și în momentul în care ele apar, să începi să faci analize și să vezi când este momentul să intervii optim, un pic cu această substituție. Da, ce e important de spus este că substituția hormonală bioidentică, asta care imită, cu hormonii care copiază structura moleculară a hormonilor proprii, substituie nu numai estrogenul și progesteronul, ci și alți hormoni care încep să scadă, cum ar fi, de exemplu, testosteronul. Și se introduce în formula asta de subcutanată, patch? E un patch? Nu, un unguent. Aha, unguent. Sunt în diverse variante, sub formă de unguent, sublingual, acum depinde, spray-uri. Plasturi am auzit că există. Plasturi, mai multe variante, da. Se introduce inclusiv, hormonul ăsta care un pic de testosteron, un pic de melatonină, un pic de, în fine, hormonii care încep să îți lipsească și datorită cărora sau lipsei lor, corpul este în dezechilibru. Deci, practic, substituția asta bioidentică, doctorul, medicul tău, ginecolog sau endocrinolog, cine se ocupă de el. E un combo. Ok, amândoi. Îți pot face un cocktail, practic, analizând profilul tău profilul se corelează tabloul clinic cu lucrurile pe care le acuzi ca și simptome, care te deranjează cel mai tare, că, apropo de simptomele astea nasoale ale menopauzei, sunt 72 de simptome care ar putea interveni. Acum, 72, okay. Nu, dar nu toate. Deci ferească Dumnezeu. Deci nu toate femeile experimentează toate simptomele și sunt unele care trec foarte ușor, adică nici nu simt mare lucru, dar chiar dacă nu simt mare lucru, corpul lor este într-un deficit grav de tot, indiferent că îl simt. Durere de cap, o să ai durere de cap, nu? Da, o să ai migrene, ochii uscați, ceva sinistru, care nu pot fi tratate cu nimic. Ele nu cedează la ibuprofen. Sunt niște migrene, provocate de dezechilibru ăsta hormonal, care nu cedează la nimic. Durează 3-4 zile. Uite, și eu am avut treaba asta timp de câteva luni. Groaznic. Eu nu am dureri de cap, n-am avut niciodată dureri de cap și ceva groaznic, efectiv. Am crezut, iară, treci prin toate alea, ai sinuzit, ai toate bolile, te gândești că ai putea să le ai, că nu te poți gândi că poți avea aceste simptome atât de violente, numai pentru că intervine o etapă care cât se poate de firească și fiziologic normal să apară, nu există nimeni care să nu aibă, să nu intre la menopauză și atunci te gândești, dar nimeni n-a vorbit despre ele, numai mie mi se întâmplă. Okay. Că până acum nu se vorbea despre... Ce alte simptome din astea mai puțin cunoscute? Mai puțin cunoscute, asta cu... ochi uscat. Da. Ochi uscat, mucoasele uscate și se pot întâmpla inclusiv la nivel de nas, ochi, mucoasele bucale. Nu numai cele, vaginale, despre care știi. Okay, Dar nu te gândești și te gândești, am persoane în jurul meu care eu cred că am diabet. Dar de ce?
că nu am gura uscată și nu pot face nimic. Mă rog, până la urmă n-avea niciun fel de diabet nimeni, ci pur și simplu și iară se modifică, se liniștesc aceste lucruri. Dar la început, când te lovesc toate aceste simptome, efectiv te dai de ceasul morții și dureri articulare. Și eu deși știam treaba asta, efectiv, nu se poate așa ceva. Desigur, fac artroză, pentru că nu mă dureau articulațiile, eu știu, genunchilor, cum te poți gândi. Nu, mă dureau articulațiile degetelor. Deci, efectiv, toate articulațiile astea ale degetului mă trezeam dimineața, mă rog, și... Asta la ce vârstă? Asta la vârsta de 44 de ani. Adică... Deci după instalarea menopauzei. Da, sigur, okay. Da. Adică, atunci făceai deja substituție sau încă nu? Începusem să fac substituție, dar și până și inclusiv cu substituția încep să te simți imediat mai bine, dar până când corpul asimilează acești hormoni și ajunge pe un platou din ăsta de echilibru, continui să ai niște simptome și, repet, adică nu e că se întâmplă un miracol, e mult mai bine și din degradarea care ar putea să fie dramatică, tu te poți menține tot restul vieții într-un echilibru de 7-8, așa spun studiile, și așa aș spune și eu, dar sigur că nu ești la 10, să nu uităm acest lucru, că la 10 nu mai poți fi. Dar, bun, ce mai, în fine, scăderea firul de păr, se schimbă structura firului de păr, adică e ceva, încep să experimentez toate șampoanele, le schimb, vopselurile de păr, degeaba, nu, mă rog, nimic, aia e. Albești mult mai repede, mă rog, faptul că uneori cade, adică se schimbă structura asta, densitatea osoasă, lucru care se întâmplă tot din cauza acestui estrogen în scădere și asta înseamnă că linia mandibulară, profilul ăsta, da, linia mandibulară începe să își piardă din grosime. Serios, și începe să-ți cadă fața. Asta e motivul pentru care îți alunecă fața în jos. Ok. Și probabil că și nivelul de colagen începe să... Da, și nivelul de colagen. Într-o discuție pe care am avut-o și o am, eu fac tot felul de evenimente pe zona asta de awareness și informare a menopauzei și fac asta împreună și cu o doamnă doctor, Diana Plăcintescu, o dermatologă foarte drăguță și care explică minunat ce se întâmplă. Și apropo de perimenopauză și de faptul că ar trebui să-ți dai seama ce se întâmplă cu corpul tău atunci când structura pielii începe să ți se schimbe și începi să simți că și să vezi că fața schimbă structura. Asta iar e un semn de, mă rog, perimenopauză și de faptul că ar trebui să te duci să înțelegi ce se întâmplă cu corpul tău. Că ăsta e unul din efectele alea pe care le atribui fumatului, vârstei, eu știu, stresului oxidativ, dar nu-i numai din cauza asta. Se întâmplă și pentru că începe să scadă estrogenul. Sunt raportate inclusiv simptome gastrointestinale. Da, balonări, dureri și gastrice. atât de des întâlnite, de fapt, pentru că inclusiv eu în practica mea mă întâlneam cu femei care veneau la mine în cabinet 40-45 de ani, nu știu ce sunt balonată, nu diger bine, am scaune neregulate și încep să cauți, dar nici măcar eu nu mă gândeam vreodată că pot să atribui, că ar putea să fie asta și că aș putea o trimite la un ginecolog sau un endocrinolog care să verifice asta. Și de foarte multe ori se pune un diagnostic, am mai vorbit despre asta, de sindrom de colon iritabil. Da. Este așa un... Deci, sindromul de colon iritabil, știi cum s-a făcut, dacă vrei să zicem așa pe scurt, s-au întâlnit mulți doctori, profesori și au zis, avem o arie întreagă de manifestări la care nu avem denumire, habar n-avem ce este. Cum se cheamă asta? Cum? Hai să-i zicem la pacient, să-i dăm un diagnostic. Păi nu știm, nu are, ăla n-are, ulcer nu are, disbioză nu are, intoleranță nu are. Hai să-i dăm un nume. Și au inventat un nume. Numele se cheamă sindrom de colon iritabil, care prin traducere liberă se cheamă nu știu ce ai, dar ai ceva pe acolo pe la intestine. Adică ceva ai, simptome ai, te cred, dar nu știu ce ai. Ăsta e sindromul de colon iritabil pe care, da, multe femei îl experimentează fix la vârsta asta și poate să fie inclusiv asta o cauză. Da, încep să se îngrașă pentru că metabolismul e mult mai lent și atunci încep să se biciuie cu tot felul de diete care nu le fac bine. Uite, asta cu legume, că
nu, cum slăbesc, nu mănânc nimic, mănânc salată. Ai început să iei în greutate în momentul? N-am apucat, Nu ai pentru că apucat. știam că se va întâmpla treaba asta și am înțeles că, efectiv, am înțeles că trebuie să-mi schimb toată, cum să zic, viața pe care o duceam până atunci și am mers la nutriționist și mi-a creat o dietă anti-inflamatoare. Iară, zici că e o prostie. Nu e nimic o prostie, e adevărat. Că faci tot felul un proces inflamator crescut în organism și atunci trebuie să mănânci niște lucruri care să te ajute în anti-inflamatoare, Care bănuiesc că erau stimulatoare de... legume. Da, Da. care erau legume cu proteină. Da, ok, Dar legume cu cu proteină, proteină, anumită, nici aia nu poți să mănânci în exces carne ca nebuna, trebuie să alternezi carne cu pește, cu ou, în fine, deci trebuie să te preocupe subiectul ăsta Da. și să te duci la specialiști. Corect. Și știi, se spune că mâncarea poate fi medicament, dar de fapt legumele sunt medicament viu. Adică legumele Din păcate, sunt ca să efectiv... spun așa, din păcate, da. Da, exact. Da, n-aș putea zice că sunt nebunită după legume, dar aia am înțeles că, na. Da. Zi-mi, te rog, dacă ai avut și probleme cu libidoul și dacă ele s-au rezolvat și cum. Da, asta cu libido, iară, una este partea de uscăciune vaginală, care e un simptom al scăderii de estrogen și e tare neplăcut, dar, cu substituție nu se pune problema să mai ai asemenea simptome. În plus, există și povestea asta, bine, lucrurile funcționează, dar cu libido. Pentru asta, iară, se întâmplă din cauza faptului că scade și testosteronul și acesta este motivul. Eu nu am avut, pentru că cred că am intervenit la timpul potrivit încât corpul meu nu a ajuns în situația în care s-a degradat. Iau și aceste suplimente pe care le-am creat cu Dr. Libido și încă ceva foarte important. Lucrurile care țin de afecțiunile astea pe care le poți avea în perioada menopauzei sunt inclusiv de ordin psihologic. Poate că femeia aflată la menopauză are nevoie și să meargă la psiholog pentru a se obișnui cu statusul corpului ei. Dar cel mai important este și faptul că în parteneriat, în cuplu, partenerul ei este o oglindă pentru ea și pentru felul în care ea se simte. Dacă partenerul o percepe ca fiind o femeie, la menopauză s-a încheiat subiectul ăsta, ea așa se va comporta. Deci e foarte important ca femeia să știe să-și educe inclusiv partenerul, căruia să explice că lucrurile nu sunt schimbate, decât singura schimbare e faptul că nu mai poate să facă copii, dar în rest astăzi sunt metode ca ea să rămână la fel de femeie ca și până atunci și bărbatul ei să o privească în acest mod. Ce trebuie să facă un bărbat atunci? Dacă poți să faci un scurt ghid cu ghidul bărbatului care are o femeie care este în perimenopauză și urmează să iasă la menopauză, ce trebuie să facă el? Cât de importantă este susținerea lui și cum să îi o ofere? Am participat de curând la un workshop ținut de niște medici din străinătate pe zona asta de menopauză, biohormoni și în general tot conduita femeii aflată la menopauză. El era adresat medicilor. Eu am fost acolo invitată ca, neavând legătură cu partea medicală, doar ocupându-mă de subiectul ăsta, și acolo se vorbea despre faptul că femeia la menopauză ar trebui să fie invitată în cabinet împreună cu partenerul ei. Ca și partenerul să înțeleagă ce se întâmplă în corpul femeii din punct de vedere medical, ca să o poată susține și să fie de acord, adică, să facă împreună să treacă prin această etapă. Deci, eu cred că femeia nu ar trebui să ascundă acest subiect față de bărbatul ei, că am auzit și aceste povești cu, tampoane încă lăsate la baie, în coșul de gunoi, ca el să creadă că lucrurile nu sunt schimbate. Ea ar trebui să poată să-i explice și să stea dreaptă în fața acestei situații și să-i explice că așa cum bărbatului îi scade testosteronul, pentru că îi scade motivul pentru care chelește de cele mai multe ori un bărbat și își pierde structura firului de păr și ajunge să chelească și nimeni nu-i pune o ștampilă nasoală pe față că a chelit pentru că i-a scăzut testosteronul. Dar ăsta este un efect. Așa se întâmplă și cu corpul femeii. Pentru că se schimbă această structură hormonală, trece prin niște schimbări care nu trebuie să însemne nimic altceva decât că
corpul ei trebuie să se aibă dreptul să se ajusteze la această perioadă. Deci, în primul rând, că n-aș ascunde subiectul ăsta, Da. l-aș împărtăși și aș cere sprijin. Știi, despre asta am și vorbit la început, despre această stigmă și rușine de a vorbi și cred că e valabil pentru absolut orice lucru de care îți este cumva rușine în interior. Trebuie pur și simplu să spargi prima barieră și să vorbești despre asta cu prietenii, cu partenerul tău de viață și lucrurile devin mult mai simplu de regulă. Adică devin mult mai simple, e mult mai, Da. cumva, e doar percepția noastră că o să fim văzuți diferit. De fapt, Nu este și realitatea Nu este că și ești realitatea, diferit, doar pentru că fă-o. nu ești diferit. Și pur și simplu trebuie să explice care sunt lucrurile prin care trece și să îi ceară să-i fie partener de viață așa cum i-a fost și la lucrurile de până atunci. Poate are nevoie de un preludiu mai lung, poate are nevoie de un timp mai, cum să zic, mai... mai adaptat nevoilor ei, poate are nevoie să se întâmple, nu știu, partea romantică mai devreme decât 3 noaptea când nu mai poate să facă, când are chef de acest lucru. Nu știu, oamenii trebuie să se ajusteze, inclusiv în cuplu, așa cum treci prin diverse etape ale vieții împreună, așa cum furtuna hormonală de după naștere este ceva sinistru. Eu, trecând și printr-o perioadă nasoală, atunci, imediat după ce am născut, nu se compară lucrurile. Adică o prefer pe asta cu menopauza 100%. Și atunci, pentru că e o conotație pozitivă și un semn de mândrie, ai puterea să-i spui partenerului tău, lasă-mă că cu nervii la pământ, pentru că eu nu fac față acestei furtuni hormonale. Libido după ce ai născut nu există, e plecat. Adică... pot să confirm asta. Da, cred că pot să confirm. E plecat de tot, adică dacă își revine partea asta de libido după ce treci de furtuna hormonală, după ce ai născut, își revine în orice situație. Eu așa și ce cred. vreau să zic, cumva din experiență personală, înțelegând mecanismul libidoului și lipsa lui de după naștere și înțelegând cum funcționează o femeie, înțelegând lucrurile astea, e atât de simplu în condițiile astea să menții relația, să zic, la același nivel, pentru că înțelegi că nu este doar o preferință a partenerului tău sau a femeii sau, mă rog, a partenerii mele. Îți dai seama că este pur și simplu biologie pură, Exact. care își urmează traseul și când o înțelegi, îți dai seama că așa este, trebuie doar să o susții, să aștepți și să, cum să zic, să oferi suport. Și atunci mi se pare că sfatul acesta al tău e de aur. Faptul că bărbații, într-adevăr, trebuie să-și însoțească femeile, măcar la primul sau primele consultări. Așa ar fi normal, dar măcar dacă nu le însoțesc să le asculte ce le-a spus medicul după ce au fost acolo. Păi da, cred că bărbații au încredere în medic și dacă un medic îi explică, măi, uite, asta este femeia ta, așa funcționează ea, asta, ăștia sunt hormonii, asta se întâmplă, astea sunt perspectivele, astea trebuie să faceți, măi, a zis doctorul, îl cred și îl înțeleg. Așa și e, da. Mi se pare cel mai important să mergi într-adevăr cu partenerul tău la medicul ginecolog și medici și ginecologi practică asta în România? Adică nu. Sunt și unii care practică asta și o să fie cum ai început tu în deschiderea acestui podcast, că o să fie din ce în ce mai discutat acest subiect. Sunt convinsă că și conduita medicilor se va schimba în legătură cu acest subiect. Oricum, percepția asta sau, mă rog, efectele astea ale menopauzei vin datorită, sunt 2 piloni. Una e partea de proces fiziologic, adică explicația a ceea ce se întâmplă în corpul femeii, motiv pentru care există niște schimbări, și a doua este asta de percepție. Dacă eu cel puțin îmi doresc să pot contribui la nivelul schimbării de percepție, pentru că asta este un lucru care e la fel de dăunător ca și efectele, schimbărilor hormonale. Dacă tu te percepi pe tine ca fiind o femeie, sunt la menopauză, gata, s-a terminat, atunci asta transmiți bărbatului de lângă tine și el te percepe ca atare și viceversa este valabilă. Adică dacă cu toate cumva contribuim sau cu toții contribuim la schimbarea asta a percepției în legătură cu menopauza, eu cred că lucrurile vor fi schimbate din toate punctele de vedere, pentru că, revenind la soluțiile care există în 2023, există soluții pe toate palierele, de la substituții sau hormoni sau, suplimente sau terapii sau în fine, până la
proceduri pentru zona urogenitală, deci cam tot ce se face pe față se poate face și în vagin. Cred În că așa rejuvenare fel, vaginală tot se ce numește. Dar de fapt e, da, mă rog. lasere, rejuvenări, oxigenări, habar n-am, sunt milioane de asta, chiar trebuie să facem o emisiune cu Chiar ginecologi ar fi care o se idee bună. ocupă. Da, pentru că dacă în ce văd eu în ultimii, eu știu, 5 ani de muncă asiduă pe zona asta de a comunica și văd că din ce în ce mai multă lume începe să vorbească despre subiectul ăsta, o să admită că e la menopauză, în fine, la capitolul ăsta vorbesc și cu medici și cu femei din întâlnirile pe care le am. Nimeni nu are probleme pe zona asta sexuală, toți sunt perfecți. În realitate nu e așa, pentru că acum nu vorbim numai despre libido. Ok, bine, libido. Nu vorbim despre partea de uscăciune vaginală. Ok, și pe aia o adresăm, dar sunt tot felul pereții vaginului care devin mult mai laxi din cauza lipsei de estrogen și respectiv și de colagen în această zonă, care duc la o paletă largă de patologii. Nu vorbesc despre disconfort la actul sexual, Doamne, dar sunt predispoziții spre infecții urinare, incontinență, o groază de lucruri despre care știu, Așa e e. nasol să vorbești, deși, mă rog, ok, poți să înțeleg că e nasol să vorbești, dar e mai rău să nu admiți că ele există, lucru pentru care să cauți rezolvare. Citisem un articol scris de o avocată din America care spunea că, o avocată de divorțuri, care spunea că 50-60% din divorțurile pe care le asistă în ultimii 2-3 ani sunt ale unor femei aflate la 50-60 de ani, survenite după menopauză din cauza faptului că n-au făcut nimic ca să-și modifice acest status al modului în care se simt din punct de vedere sexual și în concluzie e o treabă care a dus la dezbinare, pentru că dacă acest lucru în partea sexuală nu funcționează într-un cuplu, eu cred că nici n-are rost să mai stăm de vorbă. Corect, Adică cred sunt că e două un, lucruri și aici, ca și cu menopauza, fapt- comunicarea și viața sexuală pe care Exact, un asta vreau cuplu să zic. e firesc să o aibă. Corect. E cumva, exact, un cumul de factori care încep de la lipsa de comunicare, stigmatizarea, nu Da. vorbim despre asta, ok, ești la menopauză, asta este, nu faci nimic cu Da, asta, nu și vorbești. dacă n-am vorbit pentru că nu există soluții, înțeleg, dar există soluții. Asta mi se pare incredibil. Adică există soluții și mi se pare incredibil că totuși în 2023, uite, de curând, adică săptămâna trecută am avut nici nu știu cum să-i spun, că inițial voiam să fie un workshop, dar până la urmă a fost un fel de conferință, că s-au înscris foarte multe doamne. Adică am anunțat acest eveniment care se întâmpla cu medici de informare și în câteva ore s-au înscris 180 de doamne, a trebuit să închid link-ul ăla că eram pregătite pentru maxim 100. Deci nevoia este imensă de informare și acolo am stat de vorbă cu doamne care spuneau, femei educate, cu toate posibilitățile și care mergeau la medici, care le-au spus că au aceste probleme, păi la vârsta asta, la 45 de ani, de ce mai vorbim despre Nu sex? cred, Doamne și ferește! Adică astăzi E- există variante pentru orice. Și asta vreau să subliniez că Adică nu trebuie să îndur nimic. De ce să prima îndur, variantă, Doamne? adică cea mai eficientă e discuția, este Sigur, faptul că poți da. să vorbești deschis despre asta. Și dacă vorbești deschis despre asta, poate că bărbatul tău zice, băi, e perfect cum e, te iubesc foarte mult și avem contact Și sexual. numai asta, sigur, îți schimbă tot mindset-ul. Da, sau poate să zică, băi, nu, ceva e ciudat, uite, era înainte așa, hai să vedem ce putem să facem. Și important este să existe această discuție și această deschidere. Și de asta și facem aceste materiale. E foarte tare că tu faci acest lucru. Mi-ar plăcea ca din ce în ce mai mulți oameni să conștientizeze asta și să fie pregătiți de asta. Și oameni care se află deja în situația asta și oameni care trebuie să înțeleagă că inevitabil vor ajunge într-o asemenea situație. Da, inevitabil, adică efectiv inevitabil. Nu putem băga acest subiect sub covor pentru că nu va dispărea, el apare. Adică și cum despre bărbați nu se vorbește, că nu e la fel de violentă scăderea Corect.
asta, mă rog, a nivelului hormonal, dar și m-aș îngrijora ca bărbat când aș vedea că încep să chelesc, adică și să fii soția lui și aș spune, uite, cred că îți scade testosteronul, s-ar putea să ai și probleme la un moment dat. Sigur, pentru bărbați există tot felul de soluții Da, și despre care se vorbește. o să facem un podcast și despre substituție hormonală la bărbați, pentru că și acolo se face și acolo contează foarte mult. Și sunt bărbați care ajung la un nivel scăzut de testosteron și nu mai au chef de viață, sunt cinici, nu mai au chef să facă sport, au apatie, au anxietate, au depresie și la bărbați la fel, acest lucru se rezolvă Da? cu o substituție corect Mititică, făcută. corect Da. făcută, da. Spuneau medicile de la, mă rog, workshop-ul ăsta că în America și în Canada deja substituția hormonală bioidentică este decontată de case și se Ar trebui să aplică fie. atât În bărbaților România nu cât e. și în România Cât costă? Poți să-mi zici cât costă o costă pe o femeie? costă, într-adevăr, adică nu este o variantă ieftină. În primul rând că ea se dozează și se schimbă dozajul odată la 6 luni, ceea ce, mă rog, e un inconvenient că trebuie din Presupune nou. alte analize. Presupune alte analize, deci un pachet de analize pe care trebuie Dar zi-mi să un ți-l cost faci. mediu 300 de roni pe lună. pe lună, da. Și analizele? Cât costă, să zic, analizele complete de perimenopauză ca să-ți vezi riscurile și... 200-300 de roni și asta depinde acum de cabinetul la care îl faci și cât de complet. Sunt unele de bază care trebuie obligatoriu făcute, dar poți să adică, mă rog, poți să tot testezi și vitamine, adică toate vitaminele, Da, corect. lipsă, Ok, în fine, corect. Dar calciu și așa mai 300 departe. Îți scad tot felul de lucruri, e foarte spectaculos. Aproape că efectiv, făcându-le odată la 6 luni, mai vezi, ai de capul meu, iar să mai modifică ceva, știi? Da. Da, na. Oricum, 300 de luni poate să fie un efort financiar pentru oameni și, într-adevăr, e... Tu ca stat ți-ai dori ca... Nu este ieftină omul substituția hormonală de bioidentică, dar dacă stai să te gândești la un lucru că, na, și atunci te și întreb, dar oare de ce nu este încurajat treaba asta cu decontat de case? Păi, na, scad o groază de riscuri spre alte afecțiuni. Adică, mă rog, risc cardiovascular, până la urmă osteoporoză. Păi și ăsta e scopul, nu? Asta e Păi scopul. sigur, ăsta e scopul, dar na, cheltui, știi cum e. Începi să te îmbolnăvești de diverse lucruri care necesită controle medicale, medicamente și așa mai departe. Deci depinde cum vezi această poveste cu substituția hormonală. Știi? Adică e un cost, dar e adevărat scade pe costurile pe alte părți. Da, adică cred că odată ceilalți... ce înaintezi în vârstă, încep să se defecteze diverse lucruri și care se întâmplă și din cauza faptului că hormonii nu mai sunt la locul lor, atât pentru bărbați cât și pentru femei. Ok. Ai câteva, poate, nume de medici care practică Da. substituția hormonală? Putem să le spunem? Sigur Adică aș că vrea da. Uite, o doamnă doctor minunată, în afară de Ileana Marinescu, la nivel de endocrinologă, este doamna doctor Corina Neamțu, Ok. minunată, foarte în temă pe zona asta, cu o specializare făcută și la Mayo Clinic, extraordinară, abordează multidisciplinar povestea asta. Unde lucrează? La stat, la privat? Lucrează la privat. Spunem, nu spunem, nu știu cum e. Da. Se spune, da. La Sanador, la Columna poate fi găsită. Mai este doamna doctor Anca Sultan, care este ginecologă, la FAM Boutique Medical și la Sanador. Daniela a născut cu ea pe copilă. E foarte drăguță și ea face substituție hormonală și abordează subiectul ăsta și, mă rog, lucrează în parteneriat cu endocrinologi, chiar cu doamna doctor Neamțu. Claudia Șai, ginecolog și ea, tot așa face substituție hormonală, dozează substituția hormonală. Știi de farmacia Crisia în România, farmacia. Ei prepară practic aceste... Pentru că înainte să fiu și eu în tema acestui subiect pe teritoriul românesc, sigur că am citit și am auzit și mă uitam cu jin, Doamne, dar eu cum să mă duc să fac aceste analize în America, de unde să-mi aduc... și n-am știut că există o farmacie cu laboratorul cel mai mare cu cameră curată din Europa, care produce acest hormon și pe care și exportă de altfel. Adică vin oameni crema, și... să zici că dai cu o cremă, nu? Da. Dar cum controlezi cât de mult se absorbe din crema? Are un dozator cu un click așa, adică dozajul este tot așa gândit de... Și te dai zilnic? Da, te dai zilnic.
conform schemei. Și odată la 6 Sunt luni scheme, da, repersonalizare. sunt scheme cu 21 de zile, pauză, 5 zile, intervine ciclul menstrual, depinde de schema, mă rog, ciclul... Pot fi, acum sunt curios, pot fi și efecte adverse dacă, nu știu, se absorbe prea mult și ai prea mult deodată? Nu, Să le pentru că simți, nu, Ok. pentru că nu știu, eu nu cred că am dat prea mult, adică are un click, adică n-ai cum să, decât dacă Ok. greșești și îți aplici 2 clicuri. Da. Alți medici mai cunoști care fac asta? Cred că ar trebui făcut o listă la un moment Știu, dat. asta Ar trebui mă făcut voi o listă ocupa să pe fac. județe, pe orașe, Da, ca oamenii complicată muncă, dar da, mă ocup să fac treaba asta pentru că mi se cere atât de frecvent această informație și chiar vreau să ajut oamenii din jurul meu. De asta este și motivul pentru care m-am înscris pe o platformă americană, tocmai acum termin cursurile astea de Meno Coach. Mi se părea inițial că m-am înscris, am zis, hai să mă înscriu și o să văd despre ce-i vorba. Am crezut că e ușor, vai de mine, deci cursuri complete și complexe și te trec prin toată paliera asta de, inclusiv, cursurile sunt ținute și de medici și partea anatomică și fiziologică și hormon și nu știu, da, examene, în fine. Ca să pot să ghidez femeile care au nevoie, nu să le dau soluții, ci să le ghidez și să le trimit la specialiștii corespunzători. Okay. Apropo de diete, de exemplu, Carmen face treaba asta, Carmen Brumă, că se ocupă exact de... Pentru că dieta femeii aflată la menopauză e absolut particulară. Nu are nicio legătură cu ceea ce țineam ca și cure de slăbire sau, mă rog, diete înainte de acest moment. Da, la fel ca și antrenamentele. Bine, poate tu ești, dar ziceam că n-am văzut femeie, să zic, mai pasionată de perimenopauză și menopauză decât Carmen Brumă, deși ea se super pregătește, are toate informațiile. Da, știu. Toate investigațiile făcute. A vorbit despre asta la Medicul și e foarte... Știu. Păi pe Carmen am trimis-o la doamna doctor Neamțu și în fine și-am și spus că vom face una alta împreună, pentru că mie îmi cer femeile tot felul de... la ce nutriționism mă duc? Uite, o să... Da. Așa că o să facem. În Timișoara știu o groază de medici care fac asta. În Timișoara, doamna doctor Florina Todoruț, pe care am cunoscut-o, chiar ieri am avut o emisiune cu ea la TVR Timișoara, care face substituție hormonală bioidentică, se ocupă de femeile aflate la menopauză. Okay, bun. Și o să mă informez ca să vin cu o listă pe fiecare oraș. Eventual, dacă sunt medici care se uită la noi acum și care fac substituție hormonală, medici endocrinologi sau ginecologi, puteți să ne scrieți pe adresa de mail contact@drmihail.ro și la mine, Ileana Badiu. Sau direct la tine. Da, Ileana Badiu pe Instagram e foarte simplu. Ok, Ileana Badiu pe Instagram. Ileana.badiu, asta e, da. Ar fi bun, ar fi foarte bun un ghid din acesta. Ar fi foarte bun și chiar mă voi ocupa să mă documentez ca să pot să-l întocmesc în așa fel încât să pot oferi aceste soluții femeilor. Mai am o întrebare înainte să închidem și oricum înainte să închidem o să te rog să dai, să zic, un sfat fetelor de, să zic, 30, 35, 40 de ani. Întrebarea mea este dacă ai făcut și terapie și psihoterapie, dacă te-a ajutat? Da. M-a ajutat, eu fac psihoterapie, fiecare dintre noi cărăm în spate un bagaj pe care, mai ales generația din care fac eu parte, nu a fost obișnuită să-l, psihanalizeze, să zicem, sau să vorbească despre sau să și-l analizeze. Și atunci cred că demersul ăsta de a merge la psihoterapeut, chiar dacă nu pare că ai o problemă evidentă, ca să ajungi să te îmbunătățești, să devii tu un om mai dezvoltat emoțional și, cum să zic, să știi să te gestionezi mai bine și implicit să știi să-ți gestionezi copilul bine. Eu personal fac această paranteză extinsă. M-am dus la psiholog atunci când am născut, pentru că am vrut să știu să fiu o mamă bună pentru copilul meu. Și terapeutul la care am fost atunci m-a întrebat, bine, ce înseamnă să fii o mamă bună? Păi să-ți iubești copilul, superb. Ce înseamnă să-ți iubești copilul? Și am zis eu, ce înseamnă să-ți iubești copilul? Să-l pup, să-i dai, să-i faci. Mi-a zis, bine, perfect, greșit, ia-ți un caiet și scrie acolo. Iubire egal înțelegere, acceptare. Bun, acum să revenim. Tu ai fost un copil iubit din punctul de vedere... Ok, și de acolo. Bine. Și de acolo. Și în urmă, azi bine, ca să fii o mamă bună, trebuie să fii o femeie care să fie în regulă cu tine însă. Și atunci eu fac acest... Bun. Partea cu menopauza, sigur că a fost un moment de încercare și un moment în care
eu aveam un proiect care se chema Super 40. Eu, uite, frate, eu Super 40, eu de la Benovă, de la 43 de ani. Deci am avut nevoie să ajustez această informație, să o flexibilizez, să înțeleg ce se întâmplă și să înțeleg că da, este și asta o super putere și să rebranduiesc inclusiv proiectul meu în zona de Super Age, pentru că ceea ce am înțeles și acum tu îmi ziceai să spun un mesaj de final, Exact, da. cred că cel mai important este să trăim la superlativul vârstei pe care o avem. Indiferent care este vârsta aia pe care o avem, fiecare etapă de vârstă are un superlativ al tău raportat la vârsta pe care o ai. Cred că ține de fiecare dintre noi să facem ce ne stă în putință ca să trăim la superlativul acelei vârste, indiferent că pentru mine superlativ înseamnă să arăt bine, pentru tine înseamnă să dorm bine, pentru nu știu cine înseamnă să râdă bine. Pentru fiecare superlativul ăsta are niște conotații și ține de noi să ajungem să trăim la superlativul acelor conotații. Super, mulțumim foarte mult pentru acest mesaj, mulțumesc pentru prezența aici, că ți-ai făcut timp să vorbim Și eu îți despre mulțumesc asta. că mi-ai oferit ocazia să mai vorbesc despre subiectul ăsta, pentru că chiar cred că femeile de azi merită să știe că există soluții și că au tot sprijinii celor din jurul lor și cred că societatea trebuie să le sprijine, pentru că femeile contribuie foarte mult. Și am încredere că societatea merge într-o direcție și eu am bună încredere, și că da. medicii se vor super specializa sau supra-specializa Medicii și comunitatea și, mă rog, tot Corect. ce înseamnă susținerea și servicii și terapii și așa mai departe. Da. Poate și casele de asigurări, eu știu. Categoric. Și cred că se va întâmpla și asta într-un viitor apropiat. Super! Vă mulțumim foarte mult că ne-ați urmărit până acum. Dacă aveți întrebări, lăsați-le jos în comentarii. Dacă aveți sugestii, lăsați-le jos în comentarii. Nu uitați să dați un subscribe, pentru că ne ajută foarte mult pe mine și pe toată echipa care stă în spate și se bucură la fiecare plus care se adaugă la acel număr care contează pentru noi. Și nu uitați, aveți grijă de voi și faceți alegeri corecte. Pe curând!